avut 1.7 și am mai dat drumul un pic. Am să fac la prima oprire. Așa, împinge tu de acolo pe cric. Da, mulțumesc. De 1-1 am și eu. Îmi place viața periculoasă. Stai. Vreau să văd dacă pot face deadlift, dar nu cred. Hai, maimuța. Nu e în viteză, mă? Aici au fugit și fața. Oprește. No. Ideea e în felul. Eu nu pot să-mi întind mâna, știți? Arăt. Da? Așa. No. Ideea e în felul următor. Șoldul. Sprijin motocicleta pe șold. O împing cât e nevoie, dar pun piciorul tău de sprijin e ăsta, da? Ăsta îl folosesc numai ca să pivotezi motocicleta. Da? Ăsta e piciorul tău de sprijin. Pe ăsta stă greutatea motocicletei și ne învârtim pe el cu tot cu motocicletă. Că ideea e să întorci 180 de grade motocicleta pe drumuri înguste, da? Pentru asta trebuie să rupem aderența pe spate, la limita ambreiajului accelerăm, scos controlul tracțiunii. E scos. E scos, da? Așa. Ghidonul bracat maxim, stânga, maxim cât merge. Eu nu pot să întind mâna pe acolo. Ai înțeles, da? Accelerăm, rupem aderența. Piciorul de sprijin, piciorul pe care stă motocicleta, șoldul, aici, la mijlocul ei, și privirea neapărat unde vrei să mergi. Nu te uiți înainte, că nu o să-l faci. Deci vrei să mă întorc acolo, acolo mă uit cu privirea unde vreau să-mi ajungă roata față și pivotez odată cu motocicleta. Bine? Deci 3 mișcări. Șoldul, aici, piciorul de sprijin, bracat maxim, cu limita ambreiajului, accelerația și privirea. Hai! Șoldul, mai în față. Mai în față. Așa. Piciorul de sprijin mai în față un pic. Trebuie să-l înclin mai mult să rupi aderența, da? Hop, hop, privirea. Unde vrei să mergi? Bun, hai! Hop. Bine. Oricum arată mai bine ca data trecută.
altfel și ciuburile sunt. Văd acum pe Later. Uite-l aici. Oțetul e aici. Ia oțet. O adus Ligianul lui ăsta micu. Eu documentez rețeta. Unde dracu am pus Ligianul să-mi Da, trebuie și eu pentru că te puneți bun până în gulaș. Dar ciorba de pește, cred că. Da, asta nu e ciorbă de pește, nu? Păi dacă e de... Nu, adusul să fie la umbră. Să... Nu și ăștia acolo. Pe minte. Three hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. A few minutes later.